Asta a fost plin. Pe mai într-o rând. Cred că mai băgă într-o mașină. Bărbatul care a fost reținut a fost găsit în trafic în apropierea unei stații PECO, a fost oprit, nu s-a somat, s-a executat un foc de avertisment în plan vertical, apoi acesta s-a oprit. În mașina pe care o conducea au fost găsite 1000 de pachete de țigări, iar în cealaltă 3400 de pachete, toate din Serbia. Pentru ce ați fost acuzat? Și când erați polițist? Pentru ce v-au reținut? Fostul polițist de frontieră s-a pensionat anul trecut pe caz de boală în urma unei comoții cerebrale. El va fi prezentat magistraților cu propunerea de arestare preventivă și riscă între 1 și 5 ani de închisoare.